Cartea nașterii lui Iisus, fiul lui David, fiul lui Avraam. Ce spui? Ne-ai făgăduit că ne vorbești de unul născut fiul lui Dumnezeu și ne pomenești de David? Un om care a trăit cu nenumărate generații înainte, spunându-ne că el este tată și strămoș al lui Iisus Hristos? Dar nu despre nașterea cea din veșnicie ne este acum cuvântul, ci despre nașterea lui de jos, de pe pământ, care a avut nenumărați martori. Și voi vorbi de ea așa cum i-a dat putere harul Duhului să vorbesc. Numele Iisus nu este un nume grecesc, ci ebraic, care tâlcuit în limba greacă înseamnă sotir, adică mântuitor, și se numește mântuitor pentru că a mântuit pe poporul său. Numele acesta a fost purtat și de altul, de Iisus al lui Navi, preînchipuirea Domnului Iisus, ca de la început să se înlăture orice tulburare ce ar fi putut fi provocată de un nume nou. În Scriptură se spune că Iisus al lui Navi, urmând lui Moise, a dus pe poporul iudeu în pământul făgăduinței. Dar ca nu cumva când auzi numele Iisus să te rătăcești din pricina acestui nume, evanghelistul Matei a adăugat: Iisus Hristos, fiul lui David. Celălalt Iisus nu era din seminția lui David, ci din altă seminție. Dar pentru care pricine evanghelistul numește Evanghelia sa Cartea nașterii lui Iisus Hristos? Doar nu cuprinde numai nașterea, ci toată economia mântuirii neamului omenesc. Pentru că nașterea lui Iisus este capul întregii economii a mântuirii. Pentru că este începutul și rădăcina tuturor bunătăților date nouă. Pentru că David era pe buzele tuturora și din pricina renumelui său și din pricina timpului. Nu murise de mult ca Avraam. A amândurora le dăduse Dumnezeu, și lui Avraam și lui David, făgăduința că din ei se va naște Mântuitorul. Dar Matei l-a pus în urmă pe Avraam pentru că era mai vechi, iar pe David l-a pus la început pentru că era viu în mintea poporului și pe buzele tuturora. Dar de unde știm că Iisus este din neamul lui David? Dacă Iisus nu s-a născut din bărbat, ci numai din femeie, și dacă nu se face genealogia fecioarei, de unde știm că este strănepot al lui David? Două sunt deci problemele care se pun. Prima, pentru ce nu se face genealogia mamei? A doua, pentru ce Iosif, care n-a fost tatăl lui Iisus, este pomenit și de Matei și de Luca. Despre care dar trebuie să vorbesc mai întâi. Negreșit despre aceea că fecioara se coboară din David. Ascultă pe Dumnezeu care îi spune lui Gavril să se ducă la o fecioară din casa și neamul lui David, logodită cu un bărbat care se numea Iosif. Ce răspuns mai clar decât acesta vrei când afli că fecioara era din casa și neamul lui David? Tot din aceste cuvinte se vede apoi că și Iosif era tot din neamul și casa lui David. Legea poruncea să nu se facă căsătorie cu altcineva, ci numai cu cineva din aceeași seminție. Legea interzicea nu numai căsătoriile cu cineva din altă seminție, dar chiar și cu cineva din altă familie, adică din alt neam. Dar dacă Iosif a călcat legea? Matei, ca să nu spui asta, ți-o ia înainte, mărturisind că Iosif era drept, iar odată ce îi cunoști virtutea, știi că nu a călcat legea. Dar neapărat trebuie să spun acum pentru care pricine evanghelistul n-a făcut genealogia fecioarei, ci pe a lui Iosif. Nu era obiceiul la iudei să se facă genealogia femeilor. Deci ca să țină obiceiul iudaic și să nu pară că de la primele cuvinte ale Evangheliei nu spune adevărul și totuși să ne facă nouă cunoscută pe fecioara, evanghelistul a trecut sub tăcere pe strămoșii ei și a făcut numai genealogia lui Iosif. Odată demonstrat că Iosif se pogoară din casa lui David, este demonstrat și aceea că și fecioara este tot din aceeași casă. Dar pentru care pricină se face genealogia lui Iosif, odată ce el nu a contribuit cu nimic la nașterea lui Iisus Hristos? Dumnezeu nu voia să arate iudeilor înainte de naștere că Hristos se va naște din fecioară. Să nu vă tulburați din pricina unui răspuns atât de ciudat. Răspunsul nu e al meu, ci al sfinților noștri părinți, al acelor bărbați minunați și vestiți. Dacă Domnul dintr-un început a umbrit multe fapte ale mântuirii noastre, numindu-se pe sine Fiul omului, și nici nu ne-a descoperit complet întotdeauna egalitatea lui cu Tatăl, pentru ce te minunezi dacă a umbrit deocamdată și nașterea sa, când urmărea ceva mare și minunat? Dacă iudeii îl numeau pe Domnul tot fiul lui Iosif, după ce a făcut atâtea minuni înaintea lor, cum ar fi putut crede că s-a născut dintr-o fecioară înainte de facerea acestor minuni? Pentru care pricină evanghelistul, când a amintit de Avraam, a spus: Avraam a născut pe Isaac și Isaac a născut pe Iacov, și n-a amintit de Isav, fratele lui Iacov. Dar când a venit la Iacov, a amintit și de Iuda și de frații lui. Pentru că saracinii, ismailiții, arabii și toți cât s-au născut din Isav nu aveau nicio legătură cu neamul israeliților. Pentru aceasta deci a trecut sub tăcere pe aceea și s-a îndreptat numai spre strămoșii lui Isus, spre poporul iudeu.
Iar Iuda a născut pe Fares și pe Zara din Tamar. Ce faci, omule, îmi vorbești de istoria unei împreunări nelegiuite? Și ce-i cu asta? Dacă aș face genealogia unui om vestit, de bună seamă că aș trece sub tăcere astfel de strămoși. Dar când fac genealogia lui Dumnezeu întrupat, trebuie nu numai să nu o ascund, ci să o spun în auzul tuturora spre a arăta puterea lui Dumnezeu și purtarea sa de grijă. Că pentru asta a venit Hristos pe pământ, nu ca să fugă de ocările noastre, ci ca să le nimicească. După cum nu ne minunăm că a murit, ci pentru că a fost și răstignit, deși răstignirea era o ocară, dar cu cât a fost mai de ocară, cu atât l-a arătat mai iubitor de oameni. Tot așa trebuie să spunem și despre nașterea lui. Nu este drept să ne minunăm numai că a luat trup și s-a făcut om, ci că a voit să aibă astfel de neamuri, că nu i-a fost deloc rușine de păcatele noastre. Iudeii nu se îngrijeau de virtutea sufletului, dar spuneau la tot pasul că sunt strănepoții lui Avraam, socotind că virtutea strămoșilor le scuză păcatele. De aceea evanghelistul le arată chiar de la primele cuvinte ale Evangheliei că nu trebuie să se laude cu strămoșii, ci cu faptele lor. În afară de cele spuse, mai este și o altă pricină pentru care evanghelistul a amintit de istoria Tamarei. Nu fără motiv a pus pe Zara alături de Fares, deși era deprisos să mai pomenească și pe Zara, de vreme ce a pomenit pe Fares, prin care avea să se facă mai departe genealogia lui Isus. Dar pentru ce motiv l-a numit pe Zara? Când Tamarei i-au venit durerile nașterii și avea să nască pe cei doi fii, Zara a scos primul mâna. Moașa, văzând aceasta, ca să știe cine s-a născut întâi, i-a legat mâna cu roșu. Dar îndată ce l-a legat, copilul și-a tras mâna în dărât, iar după ce și-a tras el mâna, s-a născut Fares și apoi Zara. Când moașa a văzut aceasta, a zis: „Pentru ce s-a rupt din pricina ta gardul? Ai văzut lucruri ascunse și tainice? Că nu fără pricină ni s-au spus acestea în Scriptură. Merita oare să cunoaștem aceasta și să știm ce a grăit moașa? Merita oare să ni se spună că primul copil a scos mâna și că cel de-al doilea s-a născut întâi? Ce taină deci se ascunde aici?” Mai întâi din numele copilului aflăm dezlegarea tainei. Numele Fares înseamnă despărțitură, ruptură. Apoi aflăm dezlegarea tainei din însăși întâmplarea aceasta. Nu era firesc ca Zara să-și scoată mâna și să-și o retragă după ce i-a fost legată. Nu era o mișcare logică și nici firească. Firesc era poate să iasă al doilea copil, iar celălalt să rămână cu mâna scoasă afară. Dar să-și o retragă ca să lase loc de trecere celuilalt, asta nu s-a mai petrecut potrivit legilor nașterii. Harul lui Dumnezeu însă era lângă copii și Dumnezeu a rânduit ca să se întâmple așa lucrurile, pentru că a vrut să ne dea prin întâmplarea aceasta o icoană a celor viitoare. Unii interpreți raportează cuvintele moașei: „Pentru ce s-a rupt din pricina ta gardul?” la poporul cel nou. Ei spun: „Când a venit acest popor, a pus capăt legii.”